Bun venit la al doilea episod din Minecraft cu Claudiu Călădă. Așa. Și acum să începem al doilea episod. Am făcut niște lumea mea. Da, uitați, am găsit câteva diamante aici, scriem tot dorințele ce trebuie să facem. Aici să ăștia furnalele, chesturile, am făcut căsuța și da, am avut un generator de apă să facem, hopa, scuzați-mă, am greșit. Un generator de apă am făcut și non-stop ne dă apă, nu facem așa complicat, nu din ăla micu. 4 cuburi punem unul într-o parte, unul într-o parte și avem apă infinity. Noi am făcut generator mai frumos. Se spawnează și creeper pe acolo, am văzut, am văzut. Da, uitați, aici am oile. Am găsit un loc cu lavă, o să vi-l arăt în al treilea episod. Am văzut că în primul episod v-ați uitat, dar nu prea ați dat like-uri. Așa, hopa. Scuzați-mă, dar cum să zic, stați, m-am încurcat eu. Uitați aici, e generatorul de apă, vedeți, eu am așa, da, am și armură. Uitați aici, cum să zic, eu las apa aici, vezi, uite, o las aici, cum să zic, știți voi, și iau de acum, mă duc aici și iau de jos. Da, și așa se face. Opa, din greșeală cred că am bubuit un creeper. Ce noroc am avut, m-a aruncat numai în spate și n-am pățit nimic, Doamne ajută. Am 3 uituri, adică grăuri, da, știți, uituri, așa, să... Bun venit la Măgăi. Da, a fost verișorul meu mai mic. Se joacă cu taiul și vorbesc și ei pe aici. Așa. Da. Zice și bun venit la Minecraft. Da. Așa, unde... Uite aici, facem o pâine brid, pită. Aici facem niște acacia. Da, am găsit niște acacia, hai să vă arăt ceva. Uitați aici, primul, mai am 3 din ăștia, 5 din aia. Și aici mai am niște acacia. Nu, aici 12 acacia, nu mai am chiar așa mulți. Deci lemn negru, mai am o grămadă, dar nu chiar așa mult. Și nu știu cum să vă zic, în al treilea episod o să mai fac și altceva. În al treilea episod o să vedeți și aici din ăștia, cred, sau o să le vedeți făcute, dar să vă arăt ferma, prima fermă care am avut-o. Am avut să facem o fermă. Înainte de aia am făcut-o pe asta, că muream de foame. Așa, da. Am un lag, am uitat să-mi pornesc aia, cum să vă zic, aplicația de lag. Și sper la episodul ăsta să strângem cât mai multe like-uri, nu dislike-uri. Sper să vă placă. Scuzați-mă de celălalt episod, am filmat cu Mobizen și mi s-a filmat invers. Acum mi-am dat cu SCR Pro și am aici, cum să vă zic, am un shader, nu chiar shader, o textură care se vede incolor. Dar sper să vă placă. Aici o să fie ferma mea, a doua fermă, care generator de pâine, nu aia, fermă de uituri. Uitați aici. Sper să vă placă. Acolo nu este terminată. N-am destule să o termin, dar nu știu câte minute am filmat. De aici așa. Uitați aici. Când am da. Am vrut. O să facem și live stream-uri dacă mai găsim o aplicație de live stream.
live streaming. Da, mi s-a stricat Show, știți voi aplicația Show. Așa că mi s-a stricat și nu mai pot să filmez, nu știu ce are. Nu lăsați idei în comentarii ce să mai fac, ce serii să mai joc. O să mai joc și Clash of Clans. Dar știți voi jocul ăla Clash of Clans, eu o să-l mai joc, că îmi place și am level mare. Da, aici pot să vă mulțesc. Hai că pot. Da. Am și vaci, nu v-am arătat, o să vă arăt imediat. Mă duc să vă arăt, stați, așa, am închis portița. Și în al treilea episod o să vă arăt aia. Da, aici a fost primul, unul, știți voi așa. Aici o apă și se formează Infinity, de oriunde ați lua, uitați aici. Este, cum să vă... Da, trebuie să facem și mine, aici este vacile, nu am prea multe vaci, am 3 vaci, 2 mari și un pui. Da, așa, e fain generatorul de apă, îmi place și îmi place și casa. O idee nu chiar de pe net, dar am luat-o puțin de pe net. Da, uitați aici ce mai avem. Am un topor de gold. Așa, aici. Și am descoperit ceva să vă arăt. Da, mă duc până în mine să mine ceva și să vă arăt. Aici am așa, stai puțin că am ceva lag, nu chiar. Uitați, dacă luați din ăsta care se numește, nu mai știu cum, da, granit, nu mai știu cum ce-i pe engleză, dar mai am 15%, așa, se numește granit sau dacă luați din alea adesid, așa, uitați. Să vedeți că n-am niciun stone n-am stone și pot să fac din ăla, cum să zic, stone breaker, că din ăștia și după aia să vedeți, las că vă arăt. O să fac și un tutorial ce mai găsim noi pe aici, mai mă gândesc, cred cum se face o din asta, cred, un generator de apă, dar nu știu. Sau o casă frumoasă, nu știu ce o să facem, dar o să facem așa, uitați aici. Vedeți, n-am niciun stone în inventar. Uitați, am 18 din ele și 6 din ăștia. Și să vedeți după aia, uite, 18 din ele, 6 din ele. Și nu mai am alea, vedeți? Au dispărut, nu mai am niciun din alea, s-au făcut stone break-uri. Pot să fac stone break-uri cu ajutorul înveți care fac din ăștia rotten flash-uri. Trebuie să le pun aici. Rotten flash-urile te otrăvesc, carne putrezită se numesc. Da, și acesta a fost al doilea episod. Sper că v-a plăcut, dați un like dacă v-a plăcut. Așa am filmat cu altă aplicație, nu mai se vede sus și jos. Și cum să vă mai zic, să nu, dacă vreți dați like, dacă nu, nu. Ce mai am vrut să zic, mai am vrut să vă zic ceva, stați puțin, 2 secunde. Mai am vrut să vă zic nimic. Că nu mai am postat de mult, scuzați-mă, dar n-am avut timp, acum este 12 noaptea, 27 și filmez. La revedere!